Am filmat-o. Acum o filmez. Aici îi place, ni. Oricum, prinde, prinde, prinde. E că-l trage jos, asta. Prinde, prinde, Sar, Noria, prinde el. prinde, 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 prinde. Trage-i 1 centimetru mai jos. Așa. Prinde, prinde, prinde. Așa. Lasă un pic. Ia, aici îmi place. Prinde. Trage-i. Așa. Trage, Zara. Ce scutură de el? Și acum. Prins-o? Da, da. Ridică și pe Zara dacă poți, dacă se ține. Bravo! Bravo! Ține! Ține!